Vezi, uite. Lasă-i acolo și vorbește tu. Ia uite, mama, puiul de găină. Ce vrea să facă? Să mănânce telefonul. Uite, unul cu stilou scrie în locul tău, spune. Filmează și tu ăsta care scrie. Uite, unul scrie... Mama, eu nu mai scriu. Puiul ăsta, modern. Ăsta de... Bă, dă-te. Puiul ăsta vrea să scrie în locul meu. Ăsta care îl iau eu. Ăsta vrea să scrie în locul meu. Deci e deștept ăsta. Ia, uite. Sunt opt. Ăsta e un pui negru. Vezi acum cum închis filmul. Știi de să închis filmul? Nu, dar lasă-mă că mai vreau. Ăsta. Care îmi plăcea mie cel mai mult? Ăsta îmi plăcea. Ăsta îmi place cel mai mult. Ăsta e cel mai drăguț. Stai mai departe ca să iasă frumos toată mare. Pentru că e așa de... Ăsta e așa de frumos. Oh my god. Oh my god. E foarte frumos, dar s-a căcăcit. Și-am stărs după el. L-am pus aici pe omul ăsta, s-a căcăcit pe caiet, s-a căcăcit pe acolo, pe acolo, pe acolo, pe... Ok, nu capul la pui. Ăsta e cel mai deștept. Ăsta e cel mai gras de aici. Vino încoace. Ăsta e cel mai gras, nu știu de ce. Trebuie să-l ducem la țară pe ăsta. Gata, pune-i în cutie înapoi. Ăsta trebuie să-l ducem la țară, ăsta e prea negru. Ok, da. Săptămâna care vine duc la țară. Nu, Îi plec la țară. Deja au dat aripi, e să apară din cutie. nu, da, e altfel de Zboară din cutie. Știu. Filmez, păstrez filmul. Ajunge după aia să consumă prea mult film. Din cartelă. Gata. Din memoria Cred telefonului. mama Mai poți trebuie să ștergi după aia alte filme. Mama te las, eu mă ocup de pui că deja unul a făcut caca. Când închizi. Deja a făcut unul caca. Vrei Da-te! să închide să vedem. Uele. Hai.